16. Dar pe mine mă doare fix în 16. Ia. Stai bine, stai pe stradă și mă caută fraierii să-mi o da, cântă toți ca greierii. N-aveți ce să-mi faceți, frate, decât știți să jurați și să vă vorbiți pe la spate. Dar pula mi-o luați în gură, cam toți care mă bărfiți. Mă doare în pulă, de ce îmi zâmbiți atunci când îmi trece strada? Nimic nu merge bine, când acasă e totul gol, ațimă-te pe tine. Că viața pe care o iei și pe care tu o vrei nu se învârte, frate, în jurul tău, ok? Ce să fac, ăsta sunt o viață și mi-o dau bine. Am picat cu frații și tu, frații, după mine. Ce să fac, sunt ok și stau bine de dura. Asta mică cântă la pulă cum cântă flautul la gura. Oh, stai puțin că sunt înzestrat, înarmat, calculat. Bine, frate, și-am picat pe bitul ăsta. Nu știu, frate, de unde sunt, dar pot să fac mai mult de atât și îmi pun în gând, ok? Oh, ce mai facem? Bine, hai să plecăm să futem ceva în fine. Asta e de săptămână, să înțelegi. Dacă nu înțelegi, în pula mea cred că delirezi. Oh, stai puțin, frate, că s-ar un film. Am dat un prim. Hey, iau, check, yeah, oh, yeah, și fac asta de mic, înzestrat pe viață. Tu ești o stranță cu ochii de faianță. Bine, dau, taci în pula mea și stai pe clanță. Nu ți-ai asumat dacă nu ești pe stradă. Ce să fac, ăsta sunt pe viață și o dau gay. Dacă nu ești tu bine